Bună seara, bine ați venit în grădina de la Tășuleasa Social, bine ați revenit în grădina de la Tășuleasa Social. Sau zi, e greu să-mi dau seama de când nu mai vii. Se aude din nou cântecul la flământ pe coridoare pustii. În carul troian de vis-a-vis, fetița cu hibritul râde, imaginându-și coridoare pustii. Iubirea ei imprecisă, școala mea de meserii. Iubirea ei imprecisă, școala mea de meserii. 10, 7, 5, 4, 3, 2, 1. Hai, nu te lăsa! Ajuns la finish! Mi-aduc aminte că prima alergare care am făcut-o a fost anul trecut la primul maraton din viața mea la Maria Terezia. Este primul ultramaraton pe care îl fac în întregime într-o singură zi. Fără voi, fără dumneavoastră, fără cei care au participat la drumeție, la semi-maraton, la maraton, la mountain bike, fără aia care s-au plâns că nu au avut apă, ciocolată, glucoză, nu știu ce nu mai fost, fără aia care ne-au felicitat atât de mult și au făcut bine după ce ne-au bătut ceilalți. Deci fără dumneavoastră, treaba asta nu s-ar întâmpla aici. Singura chestie care te ajută sunt cifrele, să numeri, să numeri respirația, să încerci să faci chestiile corect, să numeri. Cuvintele nu te ajută, ideile nu te ajută, Noul Testament nu te ajută, te ajută cifre, numeri, 1, 2, 3, 4, până 30 și din nou. Și e o experiență
experiență profund personală. Chiar dacă alergi cu cineva, totdeauna e o experiență personală. Pentru că ești tu în relație cu alergarea celuilalt. Țăcăneală, totală. Deci felicitări încă o dată, s-o gătat premiera voastră, toată lumea v-a văzut. Bună seara! Așa cum dumneavoastră intrați într-o sală de teatru și vă minunați de ceea ce vedeți pe scenă, vreau să vă spun că așa mă minunez eu acum, cu emoție, văzându-vă pe dumneavoastră. Bravo! Deci dacă tot am făcut așa, cei care mai sunt semi-maratoniști, ca să-i vedem și la luminațiile... nu, ultra-maratoniști, haideți aici pe scenă, să vă vedem o dată pe tău. Think I'm gonna fade? You bet my luck is up. Guess you never learn, and over till it's all. You're laughing at my dreams. Look at this fool is crazy. It's never gonna work. No chance there wasn't ready. But if I get it wrong, I get it wrong for you. And if I get it right, I'll waste my luck on you. Bet your luck is over. I guess you never learn, and love until it's over. Whatever's wrong out there can come and greet my anger. It's nothing comes for free, and life is trying harder. But if I get it wrong, I get it wrong for you. And if I get it right, I'll waste my life.